Hello, good day, good morning. Bun venit, bună ziua, bună seara, bună după amiaza, oriunde sunteți în lume, doamnelor și domnilor, și bun venit la familia de Dincolo de Poveste, Facebook Live numărul 2 cu a voastră, cea sinceră, Suzana. Am pus întrebarea unor oameni astăzi despre ce ați vrea să vorbesc și am primit cele mai haioase întrebări pe care le ador, dar chiar și voi, cei care ascultați, puteți să puneți întrebările voastre în comentarii și am să văd dacă pot să ajung la ele astăzi, pentru că familia de poveste merge dincolo de nebunia realității și a familiei și a relațiilor. Este un subiect imens. Unii dintre voi știți că am scris o carte despre acest lucru, am scris 4 cărți până acum. Una dintre ele se numește Povești de familie și este despre a trece dincolo de nevoia de a fi perfect și să inviți, de fapt, ceea ce este posibil pentru tine. Atunci când lucrurile par imposibile în comparație cu relațiile și familiile tale, când vine vorba de părinți și de copii și toate astea. Ups! Wi-Fi-ul meu a dispărut un moment, dar uite-te că suntem din nou aici. Deci, mi-au dat niște întrebări și cineva a întrebat. Deci, de fapt, trebuie să aștept până când familia mea sau până când oamenii din familia mea cu care nu mă pot, de care nu mă pot ocupa, trebuie să aștept până o să moară? Asta este o întrebare foarte haioasă. De fapt, oamenii au, astăzi amestec germană și suedeză și engleză în capul meu. De multe ori, ăsta este un gând pe care oamenii îl au în mintea lor atunci când vine vorba de familie. Nu pot să fiu cu adevărat liber până când nu își părăsesc corpul, dar e un lucru despre care oamenii vorbesc foarte rar, pentru că se presupune că nu se vorbește despre acest lucru, dar toată lumea gândește acest lucru. Cea mai mare libertate este să fii cinstit cu tine însuți și cu ce ai ca punct de vedere în lumea ta, pentru că dacă ești cinstit cu acest lucru și te uiți la acest lucru, poți să-l schimbi și asta creează enorm de multă libertate. Asta îmi place mie la conștiință. Conștiința este de fapt despre a prinde becul, privește ce este acolo și apoi vrei să păstrezi asta, vrei să schimbi asta, ce ți-ar plăcea să alegi. Cea mai mare libertate vine din a nu face nimic greșit, dar să te uiți la ceea ce este, iar dacă ai punctul de vedere, o, Doamne, nu pot să fiu cu adevărat liber, când vine vorba de viața mea, câtă vreme am acești oameni în viața mea, pe cine faci sursă? Cui îi dai puterea, ție sau lor? Iar acesta este un punct de vedere care, de fapt, îți creează realitatea. Atâta vreme cât ai realitatea, bun, câtă vreme i-am pe acești oameni în viața mea, părinții mei, copiii mei, soțul, soția, n-am să fiu niciodată cu adevărat liber, este să le dai creativitatea, să renunți la creativitatea, puterea și potența ta pentru ei. Tot ce e asta și tot ce îngăduie ca acest lucru să existe în lumea voastră, vreți, vă rog frumos, să distrugeți, să decreați în totalitate? Mulțumesc! Right, wrong, good, bad, pot, pocol, nașurs, boys, poverty and beyond. Aceasta este fraza de curățare din Access Consciousness. Cred că am vorbit despre asta data trecută. Este un instrument pe care puteți să-l folosiți atunci când vreți să schimbați lucrurile, orice ar vrea să schimbați. N-am să explic prea mult despre asta pentru că există un video explicativ pe theclearingstatement.com unde aveți toată explicația de cum și de ce sunt folosite aceste cuvintele. Vom folosi acest instrument acum pentru că funcționează. Uitați-vă la toate locurile în care i-ați făcut pe alții sursa a ceva sau atunci când spuneți, din cauza acestei persoane nu pot să fiu cu adevărat fericită sau nu pot să am libertatea pe care mi-aș dori să o am. Acesta este un punct de vedere pe care în momentul în care l-ai detectat și îl vezi, poți să scapi de el. Tot ce e asta.
tot ce ai hotărât că atâta vreme cât acești oameni sunt în viața ta, completează tu cine sunt acești oameni. Nu poți să fii liberă și nu poți să ai viața pe care ți-o dorești cu adevărat. Adevărat, este acum momentul în care să dai drumul la toate lucrurile acestea. Right, Wrong, Good, Bad, Pot, Pocol, Nașos, Voice, Forwards and Beyonds. Mulțumesc! Cât de mult îi folosești pe acești oameni despre care tocmai vorbeam, să eviți potența și capacitatea ta. Este ca și cum pentru mintea ta este foarte logic să spui da, dar bineînțeles din cauza acestor oameni, din cauza copiilor, din cauza acestor oameni nu am libertate. Arată logic, ai toate dovezile astea. Sunt convinsă că ați adunat o mulțime de dovezi de ce aceste lucruri sunt adevărate. Dar cât de convenabilă este această creație pentru tine ca să continui să îți eviți și să-ți ascunzi potența și creativitatea. Asta este ceva la ce ai vrea să te uiți, nu-i așa? Tot ce este acest lucru și tot ce nu-ți îngăduie să ai claritate și ușurință cu asta, vrei, te rog să distrugi și să decreezi. Right, Wrong, Good, Bad, Pot, Pocol, Nașos, Voice, Forwards and Beyonds. Deci, alegerea de a-i face pe alții responsabili pentru libertatea sau lipsa ta de libertate, cum îți servește. Vrem să recunoaștem că aceste lucruri sunt niște lucruri pe care noi le creăm. Este atât de simplu să spui, din cauza acelei persoane sau altei persoane, nu. Noi ca și persoane creăm acest lucru. Deci poate că ai vrea să pui întrebarea, cum îmi servește acest lucru sau am acest punct de vedere că din cauza acestor oameni nu am libertatea pe care mi-aș dori să o am. Și apoi următoarea întrebare este, folosești asta ca să-ți eviți puterea, potența și creativitatea? Și este foarte convenabil, dar întrebarea este, funcționează cu adevărat pentru tine? Și deci, cum ar fi dacă acum ar fi momentul să te uiți la toate locurile astea în care te ascunzi ce ești capabil în situații în care acestea sunt destul de complicate cu alți oameni. Și este ca și cum este spațiul acesta în care poți să faci o alegere diferită. Știi ceva? Am terminat să mă mai folosesc de alți oameni ca să-mi evit capacitățile. Nu știu cum să schimb asta, dar sunt dispusă și pregătită să știu de ce anume sunt capabil mai mult ca niciodată și tot ce nu îngăduie acest lucru vrei să distrugi, să decrezi, te rog frumos. Right, Wrong, Good, Bad, Pot, Poc, All Nașos, Voice, Forwards and Beyonds. Da? Aceasta era o întrebare pe care le-am primit înainte de acest Facebook Live. Și apoi, bun, și apoi am primit o mulțime de întrebări din partea unor oameni diferiți. Când vine vorba despre copii, ce faci când copiii te nebunesc? Ce faci atunci când singurul lucru pe care îl vor copiii sunt bani? Nu știm noi asta cu toții, oare? Și ce faci atunci când copiii te nebunesc și tu te îndoiești de tine ca și părinte? Iubesc întrebarea asta. Deci, de fapt, ce vrei să recunoști este realitatea funcționară a altor oameni. Ce înseamnă acest lucru? Păi, dacă vezi ce alți oameni aleg și care sunt agendele lor, lucrurile încep să devină mai ușoare. Cum ar fi ca agenda copiilor tăi, cum ar fi ca agenda copiilor în general, ar fi să-și înnebunească părinții și să ia cât mai mulți bani posibil de la ei. Adică uite-te la realitatea lucrurilor. Nu la poveste, nu la basm, nu la fantezia de copiii mei sunt perfecți. În momentul în care am să fiu mama și tata perfecți, o să ne înțelegem perfect. Asta este o poveste, de aceea am spus o poveste, un basm, pentru că sunt atât de multe idealuri utopice despre cum se presupune că ar trebui să arate lucrurile care nu sunt niciodată așa și nu vor fi niciodată. Și dacă te uiți la ceea ce este la realitatea lucrurilor, da, deci adevăr,
copiii mei sunt de fapt fericiți când mă nebunesc și când îmi iau toți banii posibili și spui, mă simt lejeră, asta este ce este și știi ceva, nu este o greșeală, copiii tăi nu sunt greșiți pentru asta, nu sunt îngrozitori datorită acestui lucru, va trebui să vezi ce este asta și ce aleg oamenii. Și să nu faci lucrurile greșite. Va trebui să te uiți la ce alegi tu și să nu te faci greșit. Și când faci acest lucru, vei începe să te relaxezi, pentru că nu te vei mai face greșit, vei spune doar, ok, asta fac ei, bun, deci nu trebuie să mă fac greșit sau greșită și apoi următoarea întrebare este cum pot să fac lucrurile mai ușoare pentru mine? Cum pot să fac lucrurile să fie mai ușoare pentru mine? Și atunci când pui această întrebare, începi să găsești căi de a naviga nebunia copiilor voștri, știți voi, sau faptul că îți cer mereu bani, pentru că în momentul în care nu mai faci lucrurile greșite, în momentul în care nu mai faci lucrurile greșite, în momentul în care nu mai faci pe ei greșiți pentru acest lucru și nici pe tine nu te mai faci greșit, există un teren de joacă de posibilități și de fapt îi împuternicești să știe ce să știe și de fapt poți să fii liderul care ești cu adevărat. Dar câtă vreme ai basmul acesta de nu asta se întâmplă și apoi ai povestea asta despre ce ai vrea să vezi sau despre cum ai vrea să arate lucrurile, atunci îți pui ochelari de cal în fața ochilor și tot ce se creează este frustrare și mai multă judecată. Dar când vezi cum stau lucrurile, te relaxezi și spui, știi ceva? Am să mă uit la ce este aici, n-am să judec asta, am să-mi expansionez îngăduința atât de mare, atât de larg posibil și am să pun câteva întrebări care vor face că lucrurile vor funcționa pentru mine. Ca de exemplu, cum fac ca lucrurile acestea să fie mai ușoare pentru mine? Iar asta este imens. Deci oriunde ești încă ocupat să te faci greșit cu privire la familie, copii și relații sau oriunde ești ocupat să-i faci pe ceilalți greșiți pentru ce nu livrează, vreți, vă rog frumos, să distrugeți, să decreați Dumnezeu leon de ori. Right, wrong, good, bad, pot, pocol, nașos, voi, spoveți, ambianți. Și știți ceva? Conștiința, știți de fapt ce este conștiința? Este să includeți totul și să nu judecați nimic. Deci chiar dacă aveți un copil care are ca și slujba lui să te nebunească sau să îți ia cât de mulți bani posibil, asta nu e greșit. Uită-te la ce este și relaxează-te și încetează să mai judeci acest lucru și întreabă adevăr ce este posibil cu această persoană în viața mea, ce altceva putem fi pentru fiecare dintre noi. Ce este de fapt posibil aici și ce nu este posibil aici. Va trebui să te uiți la ambele variante și cineva mi-a mai trimis o întrebare pe care o ador. Când copilul meu... Sta să găsesc întrebarea. Problema cu adevărat este copilul meu, fata mea plânge pentru că vrea un al doilea cal. Deci deja are un cal și nu are suficient și plânge ca să primească un al doilea cal și mama s-a stresat și este foarte haios și îmi pune întrebarea ce să fac aici. De fapt, atunci când copilul tău cere mai mult, în loc să controlezi acest lucru, cum ar fi dacă ai folosi acest lucru? Cum ar fi dacă asta ar fi ceva ce poți folosi pentru tine să te ridici, pentru tine să fii mai mult, pentru tine să crezi mai mulți bani și toți ce nu îngăduie acest lucru vrei, te rog frumos să distrugi, să decrezi în totalitate. Right, wrong, good, bad, pot, pocol, nașos, voi, povăți and beyonds. Pentru marea majoritate dintre noi, atunci când am crescut, ni s-a spus nu cere prea mult, nu fi insistent, este greșit, dar știi ceva, să fii insistent și să ceri mai mult sunt capacități minunate. Te vor face mereu să înflorești spre mai mult și spre mai măreți.
Și cum ar fi dacă am încuraja asta în copiii noștri? Asta nu înseamnă că îi vei cumpăra un al doilea cal, dar dacă îi primești cererea și solicitarea, ce contribuție minunată poate fi acest lucru pentru tine să faci atât de mult mai mulți bani și să-ți accentueze bogăția. Și poți să o întrebi, știi ceva? Ce poți tu să ne contribui nouă ca să fim în stare să-ți cumpărăm un al doilea cal? Ce poți să faci? Ce poți să fii? Ce poți să-mi contribui mie ca să pot să-ți cumpăr un al doilea cal? Deci tot ce nu îngăduie acest lucru, right, wrong, good, bad, pot, poc, all nine shorts, boys, forwards and beyonds. Copiii noștri au niște talente minunate pe care le pot folosi să creeze mai mult și să învețe și că ceea ce fac ei este de valoare și că este ok să primească bani pentru acest lucru. Și mi-aș fi dorit să fi învățat asta când eram copil și știu că marea majoritate dintre noi am fi dorit să învățăm că e ok să primim bani. Marea majoritate dintre noi am crescut cu aș vrea să fac atât de mult pentru tine, dar să primesc bani, o, Doamne. Cum ar fi să le arătăm că să primești bani este de fapt un cadou? Este un subiect imens, după cum ați observat. Pot doar să zgâriu puțin la suprafață. Dacă vreți să știți mai mult, voi avea o clasă de psihologie pragmatică despre relații, totul despre relații, despre a fi părinte, despre copii, despre a avea o relație între doi parteneri sau căsătorie sau relații în general. Deci dacă vreți să vă scufundați și mai mult și să vă aduceți întrebările și să creați mai multă claritate ca niciodată, este pe 17 iulie în Slovenia și online. Puteți să vă alăturați acestei clase de psihologie pragmatică fără condiții de participare. Vă mulțumim că ați fost astăzi cu noi. Mulțumim traducătorilor pentru darul care traducem aceste live-uri în atât de multe limbi. Va fi un al treilea Facebook Live, probabil duminică, nu sunt sigură, dar știu că veți afla cu siguranță. Mulțumesc și la revedere pentru astăzi!